Eu consider că cariera mea a fost n-a fost de succes niciodată, de fapt, și a fost un fel de trenuleț care merge așa și la un moment dat urcă un pic așa, dar un pic, cât să nu zici că a mers doar pe orizontală. Așa că la capitolul hard aș putea să vă povestesc cam tot. Dar ce m-a ținut pe mine în treaba asta a fost faptul că de la bun început am avut două, nu știu dacă pot să le zic calități, că nu sunt calități, ar putea fi considerate tocmai dimpotrivă. Am avut două calități. Am fost încăpățânat și inconștient. Și cred că sunt cele mai bune două necalități pe care poți să le ai, pentru că astea două m-au ajutat pe mine să înaintez constant cu trenulețul ăla și să ajung aici. O să vă spun așa în mare, ca să vă dați seama la ce mă refer. Una la mână, în prima parte a carierei mele, carieră care a început prin 1995, când m-am apucat eu să cânt în trupe. În prima parte a carierei mele, trenulețul ăla mergea, dar nici măcar la orizontală nu se vedea. Adică sfârșitul anilor 90, adică, mă rog, a doua parte a anilor 90, din 95 până în 2000, erau foarte, foarte ciudați pentru trupe noi. Erau foarte... Adică nu exista vreo luminiță la capătul vreunui tunel, ca să zic așa. Nu existau cluburi care să facă concerte cu trupe tinere, de altfel nici în ziua de astăzi nu prea există. A existat la un moment cândva în istoria noastră din ultimii 30 și un pic de ani, când s-a întâmplat și treaba asta, când existau niște cluburi gen Underworld din București sau, să zicem, asemănătoare, care încurajau tinerimea. Nu zic că le plăteau, nu zic că le promovau pe nu știu ce radiouri sau pe nu știu ce televiziuni, dar măcar le oferau șansa să se exprime, să se adreseze unui public. Există și în ziua de astăzi, bineînțeles. Dacă știți, Bariu 3 Bețivi, spre exemplu, face concerte cu trupe noi, dar este cât o sufragerie. Atâta se putea. Iar în anii ăia, țin minte că existau niște festivaluri care se țineau prin toată țara și care erau un fel de concurs, festivaluri de trupe studențești sau nu știu ce, la care am tot fost. Și în ziua de astăzi mi se pare că am citit despre ele și nu că le-am trăit, pentru că atât de din alt film par. Iar după aia, la sfârșitul anilor 90, în 99, mi s-a întâmplat la un moment dat la un festival din ăsta să fiu văzut de un tip care avea o trupă în Germania și care mi-a propus să înregistrez și eu niște voci pe un album de al trupei respective. Chestie pe care am făcut-o și bineînțeles că ce vă închipuiți voi acum, mi-am închipuit și eu atunci. Mamă, s-a întâmplat, gata. Nu s-a întâmplat nimic, adică am scos un album în Germania, ba chiar am scos două albume pentru că am cântat și pe albumul lui solo, am ajuns să fac un turneu și m-am întors acasă și n-aveam niciun ban. Ba mai mult, trupa avea datorii. Pentru că noi ne închipuim, privind lucrurile de aici, din spațiul ăsta mioritic și uitându-ne peste granița așa, ne închipuim că acolo lucrurile stau roz și totul e frumos și totul e... Dar nu e chiar așa, adică ca să ajungi undeva trebuie să cam investești și că trebuie să investești cam mult. Succesul nu vine așa peste noapte și nu vine atunci când te aștepți tu neapărat. Trupa respectivă plătise o agenție de impresariat, management, booking, bla bla, să le facă turneu în toată Europa. În toată Europa nu însemna chiar în toată Europa, erau vreo 5 țări, cred, cu totul. Și pentru asta, tehnic, îți trebuia autocar, îți trebuiau tehnici, îți trebuiau sunetiști, îți trebuia tot felul de oameni pe care trebuia să-i plătești. Ori, la sfârșit n-au ajuns stand-up pe Manda,
Așa că au rămas oamenii cu datorii. Bineînțeles că eu aveam pretenția că ar fi trebuit să fiu plătit, adică cum, am venit de aici, m-am chinuit. În fine, trenulețul ăsta să zicem că a avut un mic, sau așa am crezut eu, un mic delușor în față, dar foarte curând am ieșit din acea trupă, am ieșit din acea combinație, de fapt că eu nu făceam parte din trupă, și m-am apucat să cânt în sfârșit în cluburi în România, blues, cu o trupă de blues. Și ăla cred că a fost un delușor un pic mai mare, pentru că nu neapărat pentru că am început să am succes, ci pentru că am început să simt că am bani. Nu că aș fi făcut nu știu câți bani, că nu făceam mulți bani, dar ceva se întâmpla. Ca să înțelegeți de unde vin. Eu în liceu cântam pe stradă ca să am bani de buzunar. Deci la mine în familie niciodată nu s-a pus problema că, știi, ăștia sunt banii tăi. N-am avut niciodată așa ceva. Așa că în momentul în care am început să cânt în cluburi, pentru mine era o minune că în sfârșit puteam să am o independență, în sfârșit puteam să am un cuvânt de spus. Ulterior am plecat din trupa de blues, am ajuns într-o trupă care se numește și în ziua de astăzi Cum. E drept că ea nu prea mai există neapărat, adică se înființează cam o dată de 2 ori pe an, mai ține un concert, 2 și se desființează din nou. Și album nu știu de când n-au mai scos, adică sunt niște ani de atunci. Dar, mă rog, am ajuns în trupa asta pentru că și pentru că îmi plăcea foarte mult muzica pe care o făceau și pentru că eram prieteni foarte buni. Și ca să nu vă plictisesc total cu toată cariera și cum am urcat eu pe treapta așa, o să vă spun doar atâta. Cât am cântat cu Cum, am stat în Cluj, m-am mutat în Cluj, eu în continuare nefăcând bani, făcând bani doar din concertele noastre, concerte care erau mai prost plătite ca la blues, plus că aveam în plus de plătit chirii, întrețineri, alte cheltuieli, ceea ce în București nu mi se întâmpla, măcar atât. Și la un moment dat stăteam cu un prieten într-un apartament confort, nu știu de care, nu mă întrebați că nu mă pricep, era de la vagon, intri din cameră în cameră în cameră și ultima cameră e toaleta. Eu stăteam în penultima cameră înainte de toaletă, așa că prietenul meu de fiecare dată când avea vreo nevoie trebuia să treacă pe la mine. Era interesant. Apartamentul aproape că pica pe noi, peretele de la baie, în peretele de la baie erau niște țevi sparte și curgea apă prin perete cumva. Iar în plus față de asta n-aveam niciun ban. De cele mai multe ori banii se duceau foarte repede, nu pe prostii neapărat, dar se duceau foarte repede pentru că erau foarte puțini și noi ajungeam să ne cerem la sfârșitul zilei câte o țigară. N-ai și tu o țigară? Adică în halul ăla eram că n-aveam niciunul de niciunele. Treaba asta a durat vreun an și ceva, dar dacă mă credeți pe cuvânt, eu consider perioada aia una dintre cele mai fericite din viața mea. Pentru că aveam o cameră a mea unde puteam să fac ce vreau, chiar dacă omul din când în când trebuia să intre, că asta era situația, și cântam în continuu, aveam o chitară și cântam în continuu și scriam și atunci am început eu cumva să-mi dau seama pe ce lume mă aflu. Aveam o trupă foarte mișto cu care cântam din când în când, e drept că turneele noastre se reduceau în mare la 2 orașe, respectiv Cluj și București. Dar independența asta, faptul că plecasem de acasă, că stăteam de capul meu, chiar dacă nu aveam de mâncare, nu conta, m-a făcut să mă simt foarte, foarte bine atunci. Și în continuare am fost inconștient și încăpățânat și am continuat să fac treaba asta. La un moment dat un coleg de trupă, țin minte că a venit și mi-a dat un job de o zi, trebuia să împachetez niște chestii, nu știu, care plecau la o expoziție și n-am rămas până la sfârșitul zilei. Am zis, nu-mi place.